Bună și bine ai revenit la Nagarjuna. Am ajuns la lecția 6 și vreau să-ți arăt o poză care cumva sumarizează ce am discutat în ultima lecție. Iată, aici vezi o domnișoară ștergând podeaua și asta are legătură cu un eveniment ce chiar s-a întâmplat la mine acasă, unde obișnuiam noaptea să mă duc la bucătărie să beau apă și călcam într-o băltoacă de apă. Aprindeam lumina, luam un mop, o cârpă, ștergeam apa, îmi luam paharul cu apă, îl beam și mă întorceam la dormitor. Și în fiecare noapte se repeta. Și eu cu răbdare mă așezam în genunchi, ștergeam băltoaca și în final, după vreo 3 săptămâni, stau și mă gândesc, hei, poate că vine de undeva apa asta, adică dă. Și mă uit sub chiuvetă și cred că în subconștientul meu nu-mi doream să mă uit sub chiuvetă pentru că e cam fricoșător acolo, sunt atâtea lucruri ciudate ce le-am aruncat pe acolo și nu vreau să intru să aflu că totul este plin de umezeală, îmbuibat cu apă. Și asta e și ideea în budism, adică foarte frumos că nu ataci rezultatul, ci ataci cauza. Nu repar lucrurile reparând rezultatele, ci le repari reparând cauza. Reparând rezultatul va fi cumva cum ar fi să curăț apa în fiecare seară de pe podea, dar nu am rezolvat sursa, nu am rezolvat cauza ei și ea se va repeta din nou și din nou. Deci ideea este să ataci cauza. Găsește sursa, atacă cauza și tocmai ce am discutat despre acei pași care ne-au declanșat problemele din viața noastră, începând cu tendința pe care am adus-o în viața noastră cu noi, a minții noastre, de a vedea lucrurile ca venind dinspre ele însele. Deci asta va declanșa obiceiul de a gândi că eu și al meu și ale mele vin din ele însele și că astea vor declanșa obiceiul de a ne place de anumite lucruri care par bune și a ne displăcea de cele care par nasoale și a reacționa, a răspunde asupra lor, a lupta pentru a primi mai mult din ce îmi place, a lupta împotriva celor care nu-mi plac și creând mai multă karma, creând mai multe semințe pentru a le lua în viața următoare și uite așa ciclu continuu. Deci, noi nu ne luptăm cu, de exemplu, cu banii. Nu ne luptăm. Nu ne luptăm cu facerea banilor, ci investim pentru banii din viitor și asta e tot ce facem. Nu suntem în competiție, nu luptăm pentru resursele curente de bani pe care le avem. Nu facem asta în sistemul ăsta, ci plantăm semințele care vor crește bani în 2 săptămâni sau 2 luni mai târziu. Deci adresăm problema la sursă și nu problema la rezultat. Și asta este ideea. Deci nu uita de faza cu chiuveta. Și să-ți amintesc, acum în capitolul ăsta, până acum, trebuia să acoperim 5 lucruri. Numărul 1 era cum intri în înțelegerea vacuității. Am terminat secțiunea asta. 5 secțiuni erau. A treia, sar peste a doua. A treia era despre cum înveți pe cineva despre vacuitate. A patra secțiune, care este esența vacuității. A cincea secțiune este cum pui asta în practică. Dar a doua secțiune, pe care o vom acoperi acum, se cheamă Uite, Nagarjuna, îmi plac ideile tale, pare foarte interesante, sunt foarte convingătoare, dar nu cumva te contradici cu ce a zis Buddha? Pentru că Buddha a zis că lucrurile au o natură proprie. A spus, a afirmat acest lucru și Nagarjuna e blocat în poziția asta, în care era blocat și în altă carte, cele 60 de versete pe care Nicolașan le traduce. Deci trebuie să adresăm momentele în cariera lui Buddha din tinerețe, când spunea că lucrurile, da, au o natură proprie. Deci, iată răspunsul lui Nagarjuna.
Zice așa, când te gândești la ele, există 3 opțiuni aici. Care sunt? Prima, da, Buddha a spus că există o natură proprie a lucrurilor. Istoric a spus că lucrurile au o natură proprie, de sine. Dar verbul aici nu e că a spus, ci că a făcut o fantezie despre ele. Deci a băgat o fantezie despre natură proprie în o perioadă în viața lui când el avea fantezii despre naturi proprii, da? Să vedem ce înseamnă, dar a fost și o altă parte din viața lui din cariera lui, din viața lui, când a spus, știi ce? Lucrurile de asemenea nu au natură proprie. Și la final a zis, mai târziu a zis că nu e adevărat nici că au natură proprie, nici că n-au natură proprie. Deci sunt 3 opțiuni aici. În vremurile începătoare a carierei lui de predat, Buddha a zis, a avut fantezii despre naturi proprie, apoi a zis, știi ce, ai de ales, ai natură proprie sau n-ai natură proprie. A dat 2 opțiuni. Dar apoi, în a treilea, a predat de asemenea. A treia opțiune era că a zis nu e adevărat că e un sine, dar nu e adevărat nici că nu e un sine, că nu există sine. Întâi a zis că există sine, hai să repetăm, și a zis sine în ghilimele, există, da, un sine, apoi a zis că e un sine și nu e, și mai târziu a zis da, e un sine, dar în același timp există și un non-sine. Deci lui Nagarjuna îi place să fie simpatic. M-am gândit că merită să luăm separat ideile astea, să ne mai încetinească puțin, dar nu-mi pare rău cu adevărat. Iată comentariu. Exista o vreme în cariera lui Buddha când el a spus, da, există o natură proprie a lucrurilor. Asta a fost prima alegere. A doua alegere. Apoi a zis, dincolo că există natură proprie, în unele cazuri există o absență de sine, de natură proprie. Despre care absență de natură proprie a zis? A fost vorba de înțelegerea școlilor inferioare a vacuității, care înseamnă natură proprie independentă, care nu depinde de alte lucruri. Deci, forma inferioară a vacuității e un fel de șofer, precum un șofer. Țineți minte? Adică cineva e momentan în control. Poți primi mai mult bani dacă faci lucrurile astea imediat, ci nu prin a fi generos. Și el a zis că nu există astfel de bani. Apoi, în final, n-a existat nicio natură proprie și nicio non-natură proprie care să vină dinspre ele însele. Nu există sine și absență de natură proprie. Dar discutăm doar despre alea care vin de la ele însele. Care e scopul acestei secțiuni? Încercăm să explicăm ce a vrut Buddha să zică cu natura proprie. Dar de fapt el a zis lucruri diferite oamenilor diferiți. Cui a spus aceste lucruri? În primul rând, el a zis că este o natură proprie oamenilor cu intelect inferior, pentru că a vrut să se asigure că ei nu renunță la învățăturile despre karma și consecințe, adică ai o natură proprie, a zis, și lucrurile se vor întoarce la tine dacă faci lucruri nasoale. Deci se speria că dacă ar fi zis că nu există sine,
oamenii ar fi fost obraznici și el a zis, nu, aia există, cine primește necazurile făcute altora, aia există, pentru că și-a dorit ca acei oameni să se comporte frumos. În al doilea rând, a spus altor oameni, știți, într-un fel există sine, în alt fel nu există sine. Și asta ca să îi ajute pe oameni să depășească atitudinea despre sticla de apă greșită, adică cum că ar veni dinspre ea spre noi. Și ultima explicație cui a dat-o? Că nu există nici sine, nici non-sine care să vină dinspre ele însele. Cui a oferit-o? Alea a rezervat-o pentru studenții care erau extrem de sensibili și capabili să cuprindă adevărurile mai profunde. Deci da, și-a schimbat mesajul despre natura de sine, s-a contrazis? Nu s-a contrazis pentru că era foarte intenționat. Conform cu capacitatea studenților, el a dat diferite straturi ale lipsei de sine. 3 tipuri de eu. Ia, avem o poză, nu știu dacă o avem. Îmi pare rău că intru în toate detaliile astea. Da, pur și simplu mi se par frumoase. Am mai zis că există și o modalitate în care putem explica aceste 3 diferit. Unii explică diferit aceste 3. El încerca să se înțeleagă cu Sankhya, cu urmașii religiei în care el s-a născut. Și el a zis, bineînțeles, există o natură de sine inerentă în toate lucrurile. Există un mare sine care a creat tot ce vedem. A încercat să nu-i sperie, precum Iisus în rândul evreilor. A încercat să nu-i sperie. Asta e o interpretare. Când a zis că a afirmat că exista un sine. A doua. Apoi a fost o școală pe nume Charvakas care afirmau că nu există vieți viitoare. Și a zis și că Buddha a zis, da, nu, există cineva care va lua o viață viitoare. Dar vorbea în acel context, da? Și în final, în prezentarea lui supremă, a zis, da, există un eu, există un al meu, dar care nu vin din ele însele. Asta e tot. Următoarea secțiune. Îmi place secțiunea asta, e foarte celebră. În Vajra Yogini, dincolo de cuvinte, dincolo de descrieri, realitatea lumii e dincolo de orice cuvânt. Să avem și acest subiect în discuție. De ce vacuitatea se zice despre ea că e de nedescris? De ce trebuie să studiem toate cărțile astea care descriu vacuitatea, dacă vacuitatea e cu adevărat de nedescris? Și să facem atâta muncă incredibilă de a o descrie. Și Nagarjuna știe, are sensibilitate pentru noi și zice, ok, da, noi spunem că vacuitatea e de nedescris, spunem că nu o poți să o descrie în cuvinte, dar are un sens special, acea indescriptibilitate. Și zice el apoi, zice așa, da, nu poate fi exprimată imediat în cuvinte. Și de obicei, și o să vedem mai târziu, asta înseamnă că dacă ai văzut vacuitatea în mod direct, și dacă o persoană zice, hai stai cu mine 5 minute și spune-mi despre ce ca să văd și eu, asta nu e posibil, deci nu poate fi pusă în sensul ăla în cuvinte. Nu poți
inspira o percepție directă a vacuității imediată în altă persoană doar discutând despre ea. Nu e ceva ce se poate declanșa doar din cuvinte. Și asta pentru că majoritatea minții oamenilor nu poate conceptualiza ceea ce tu descrii. Poți să vorbești ore în șir cu ei, dar nu vor putea înțelege totul în așa fel încât să perceapă direct vacuitatea în următoarele 2 ore sau ceva de genul. De obicei nu e posibil. S-a întâmplat la prima întoarcere a roții, dar acei oameni erau pregătiți. De ce? Ei și-au mâncat profesorul. Dar nu intrăm în aia. Nu e o practică budistă. În anumite situații, vacuitatea e similară cu nirvana. Și asta e cea mai înaltă înțelegere a nirvanei despre interpretarea nirvanei, de care noi discutăm 2 tipuri, nirvana cu rămășițe și nirvana fără rămășițe. Școlile inferioare cred că întâi atingi nirvana cu rămășițe, adică mai rămâne corpul fizic, dar îți consumi toate emoțiile negative și mai târziu mori. Și mori în starea aia pură, mentală, dar nu e ca și când corpul dispare. Dar întâi cureți mintea și apoi îți cureți corpul. Deci există o perioadă în viața ta care încă mai ai corp, dar corpul a fost creat de karme și afecțiuni mentale, dar școlile înalte nu descriu așa. Ele zic că întâi se întâmplă în nirvana fără rămășițe și aia e prima percepție a vacuității, în care nu mai ești încărcat cu ideea că lucrurile vin din ele însele, în timp ce vezi vacuitatea în mod direct. Ești descărcat de ideile, timp de 20 de minute ești descărcat de ideea că lucrurile vin din ele însele. Nu poți avea un gând de genul ăsta, dar când ești din percepția directă a vacuității, timp de încă 7 vieți, într-un oarecare sens, încă mai simți că lucrurile vin din ele însele, dar nu vei mai crede că vin din ele însele. Și ce zice el aici? E acel gen de nirvana, timp de 20 de minute în percepția directă a vacuității, în care nu mai ai începuturi și încetări în sensul ăsta. Ești liber de începuturi care vin din ele însele și terminări care vin din ele însele. Apropo, nu pot să evit să vă predau acest paragraf pentru că Chuni Lama face referință în Sutra Diamond Cutter despre el și zice așa, apropo, începe cu ce începe paragraful. Tim face o treabă incredibilă luând diferite părți și care ni le arată. Uite, sunt de acord. Asta zice Sutra Diamond Cutter. Ce zice? Că Buddha nu predă niciodată Dharma. Buddha și nu predau nicio Dharma. Ok, știu ce zice Sutra Diamond Cutter, dar ceea ce înseamnă e că niciodată nu predă o Dharma care vine din ea însăși. Și asta înseamnă că atunci când Buddha a stat în grădina Jetavan, în Shravasti, și a predat Dharma, niciuna din ce a predat Dharma nu venea de la el. Cei care ascultau aveau semințe în mintea lor să creeze o ființă care le preda calea spre eliberare. Și generațiile, cele 100 de generații după acel moment, care au citit Diamond Cutter Sutra și au scris-o pe pagini, au scris-o în timp ce o
studiau. Ei au scris-o, au creat-o. Și el zice, uite ce, la nivel convențional trebuie să spunem că Buddha chiar a predat Dharma. Dar nu-i despre asta acest verset. Nu negăm că Buddha a stat în grădina Jetavan și a predat Sutra Daimankata. Nu spunem asta. Nu spunem că niciodată n-a predat-o, dar spunem așa că, convențional vorbind, a predat-o. Dar dacă o vezi dintr-un punct de vedere karmic, tu ai predat Daimankata Sutra. Oricine a auzit-o vreodată, el a predat-o. Acel om a predat-o. Fain, nu? Deci asta este începutul unei discuții despre folosirea cuvintelor pentru a explica ceea ce e dincolo de cuvinte. Deci aceste 5 subiecte sexy, din aceste 5 am ajuns la al treilea, care e despre care e o modalitate utilă de a ghida oamenii prin aceste concepte ale vacuității, aceste idei despre vacuitate. Și apoi el zice și începe să se joace cu cuvântul ăsta, yandak. Yandak înseamnă pur, dar în sanscrită zice tatyam, care se traduce tathagata. Așa este, se traduce. Deci dacă citești, uite cum sună. Totul e pur, nimic nu e pur. Puritatea nu e puritate perfectă, nu e pură perfect. Ceea ce nu e pur e puritatea a ceea ce nu este. Asta a predat Buddha. Și întrebarea este, nu știu dacă ar trebui să aprofundăm prea mult în detaliu, dar hai. În ce sens Buddha a predat Daimankata Sutra? La început, când Buddha a început să predea în lumea asta, a descris în Abhidharma cum a venit lumea în existență, cum arată lumea. Și în sensul ăsta, el a spus că lumea e pură, dar pur în acest verset înseamnă real. Se traduce cu sensul de real. Pur înseamnă real. Da, a zis Buddha că lumea e reală. Da, Abhidharma, capitolul 3, descrie toate continentele, soarele, luna, galaxiile, diferite sisteme solare, toate sunt reale. Nicăieri n-a zis că nu sunt reale în aceste prime învățături. Și apoi, în învățăturile mai de târziu, a zis, știți ce, lucrurile sunt într-un flux continuu, nu rezistă mai mult de o milisecundă și în sensul ăsta ele sunt impure. Nu au puritatea de a fi reale mai mult de o milisecundă. Deci hai să le numim ireale, în sensul că sunt schimbătoare în flux de la o secundă la alta. Deci a zis vreodată că sunt pure? Da. A zis că n-au fost pure? Da. A zis că sunt reale? Da. Și după asta a zis că nu sunt reale? Da, a zis. Și stai că nu s-a terminat. Și apoi a schimbat povestea și a zis, pentru voi toți lumea e reală, dar nu pentru un aria. Pentru cineva, în special cineva care e implicat în percepția directă a vacuității, lumea nu e reală. Deci până acum el a zis așa, real, apoi ireal, nu e real, că e momentan, apoi real și nereal, depinde cine se uită. Deci până acum avem real, nereal,
începe să aibă puțin mai mult sens. Și apoi cei care erau cu adevărat interesați în vacuitate a schimbat puțin povestea și a zis că lucrurile care sunt cauzate nu sunt reale. De ce? Pentru că la momentul că sunt reale, ele se schimbă în altceva. Deci lucrurile cauzate nu sunt reale pentru că în timpul când sunt reale nu mai sunt reale. La momentul când sunt reale, nu mai sunt reale. Deci din alt punct de vedere, da, sunt reale. În instanța când sunt ele însele, sunt reale. Dar luăm în considerare instanța următoare, nu sunt reale. Deci o serie de instanțe când sunt reale. Și apoi, Cioni Lama face un comentariu celebru cum că diferite prezentări a ceea ce înseamnă realitate diferitelor niveluri de oameni este o tradiție budistă, deoarece oamenii sunt la niveluri diferite și dacă îi încarci pe un începător student cu prezentări prea grele despre vacuitate, cumva l-ai alungat de la învățături. Ești un profesor nasol și Buddha n-a fost un profesor nasol. Deci Buddha a modificat prezentările ca să se plieze pe studenți, chiar la nivelul să zică uneori că lucrurile nu sunt goale de sine, ca să-l ajute pe student. Să continui, Tim. Să începem să studiem. Aș vrea să revin la sanscrită, să discut despre unele cuvinte care ne sunt folositoare pentru următoarea secțiune. Primul despre care vreau să vorbesc este Lakshana. Știu că Cristina știe despre Lakshana. E un cuvânt dificil. Aici se traduce caracteristici tipice. Lakshana înseamnă semn, dar în logică are nume diferit complet. Și ca și când îți vinzi o mașină nouă cuiva, care sunt cele 5 Lakshana? Are 700 de cai, are 6 difuzoare. Astea sunt Lakshana. Calități ale noii mașini, ca să iasă în evidență. Calități, caracteristici strălucitoare ale noii mașini. Pentru că Laksh înseamnă să demarchezi un lucru ca fiind să-l marchezi ca fiind special. Și vine din rădăcina indo-europeană leuk, care înseamnă lumină, strălucire. Am întâlnit un ospătar acum 2 zile. Luke îl chema. Și eu am zis, tocmai am studiat rădăcina acestui verb. Tu știi ce înseamnă numele tău? I-a zis, n-am nicio idee. Și eu am zis, cred că înseamnă că ești o persoană strălucitoare. Și el a zis, da, accept. Deci, Luke e rădăcina indo-europeană. Lumină, light, vine din această rădăcină. Strălucire vine de aici. R și L se pot interschimba. Am construit un birou în Bangkok. Aveam 3 furnizori de pietre. Pietre reale, pietre rare și pietre nu știu cum. Și când recepția a venit, vânzătorul a zis Little Jim e aici. Care e Little? Little sau R sau real? Deci R și L sunt interschimbabile. Deci Luc e rădăcina și vine de la ruci, care înseamnă a străluci, și gândac, roach, vine de acolo. Deci lumină, luciditate sunt înrudite.
ales cele două semne sau caracteristici strălucitoare ale lui Buddha, care eu le consider printre cele mai importante pe care el le-a prezentat. Primul este Shanta, pace. Shan e rădăcina. Știți cuvântul Shanti și Shamatha. Shamatha e shine, care înseamnă să rămâi în pace. Shamatha. Dacă ești interesat, majoritatea lucrurilor cu Sha erau KSH. Și acelea, în limba vestică, a venit ca QU. Deci KSH este cuvântul real rădăcină. Majoritatea timpului a venit în limba vestică ca fiind QU, adică quiet, calm. Și Kshanti este răbdare. Deci vreau să înveți Shanta ca rădăcină, pentru că e una din cele 5 lakshana, caracteristici ale puncte de vânzare ale vacuității. E ca și când vinde o nouă mașină Tesla. Un altul pe care vreau să vi-l predau este de fapt Prapancha, care Prapancha înseamnă 5. Are rădăcină la cuvântul finger, deget. Fünf în germană, 5, care vine fünf, în engleză 5, înseamnă 5, dar ce înseamnă? Uite-te la mâna mea. Înseamnă, verbul înseamnă raze de lumină care se întind, adică lumea vine din aceste lumini, ca și când îți iei mâna și faci așa, asta înseamnă Prapancha înseamnă că lumea este un construct care vine de la tine, o construcție. E ca aceste degete care vin de la tine, dar în mod diferit. Cele cinci degete. Oricum, nu continuăm cu ideea asta, dar să trecem prin cele 5 caracteristici strălucitoare ale vacuității. Și cred că cu asta încheiem clasa. Deci trecem prin cele 5 calități. Iată cele 5 și o să ți le citesc. Numărul 1. Și poți să lași versetul ăsta pe ecran? Vacuitatea nu e ceva ce o poți vedea direct, prin discuții directe cu cineva. Nimeni nu poate să stea și să-ți declanșeze o percepție directă a vacuității în mintea ta doar prin ce-ți descriu din ce au văzut. Deci greșeala, n-ar trebui să mai ții învățături despre vacuitate? Nu asta e ideea. Ci ideea e că nu e posibil ca o persoană care a văzut vacuitate, chiar dacă e disperată să te ajute, ea nu poate să te forțeze să vezi vacuitatea direct doar prin descrierea a ceea ce a văzut. Deci în sensul ăsta nu poate fi comunicată direct unei persoane. Asta zicem. În sensul ăsta că dacă îți explic 10 minute, că deodată o să vezi vacuitatea. Nu se va întâmpla așa. Asta înseamnă să nu studiezi vacuitatea. Bineînțeles că trebuie să o studiezi. Asta e prima calitate a vacuității. Că nu e ceva ce direct sau imediat o poți percepe auzind-o de la descrierea de la altă persoană. Da, este un fel de pace și nu e ca și când stai și te simți în pace. Nu despre asta e vorba, ci pace înseamnă că e o glumă.
În sanscrită, rădăcina sham, shanti, se referă de asemenea și la a șterge ceva, a șterge complet, a-l pune la liniște, a-l pune să se odihnească în liniște, adică ca un mort terminat. Deci ori de câte ori vezi shanti în sanscrită, fii conștient că se referă de asemenea și la a stinge un foc. Același cuvânt se traduce și a stinge un foc. Deci a face ca un foc să dispară din existență. Și asta înseamnă aici. Ce foc stinge vacuitatea? Percepția că sticla vine din ea însăși, o sticlă care ar veni din ea însăși, este terminată permanent. Asta e pacea. Deci nu înseamnă că el se simte în pace cumva, ci e ca și când, mai degrabă ca și când ai stinge un incendiu care ardea o mașină, de exemplu. Numărul 3. Nu, nicio... Aici trebuie să spui construct, că nu există povești pe care le faci în mintea ta. Vacuitatea este liberă de povești confabulate în mintea ta. Elaborații mentale se mai traduce uneori. Eu le zic construcții mentale, adică lucruri născocite de mintea ta. Deci vacuitatea e liberă de aceste lucruri. Și el zice în special elaborări verbale sau construcții verbale, zice el. Nu, adică nu e ceva ce poți elabora prin cuvinte și apoi să o vezi direct. Asta nu se va întâmpla. Ce are legătură cu prima. A patra era niciun gând normal de lucruri normale de negândit. Asta e o calitate a vacuității. Când mintea ta se gândește la gânduri normale, nu poți să vezi vacuitatea. Deci dacă e un flux de gânduri normale în mintea ta, va opri percepția vacuității, o va bloca. Și asta se întâmplă la o contradicție inerentă, că eu îți dau zi de zi o descriere despre cum sticla nu vine din ea însăși. În timp ce eu îți dau această descriere, tu menții cu disperare ideea că sticla vine din ea însăși. Când eu țin sticla în aer și spun că ea nu vine de la ea, tu o vezi, tu vezi că ea vine de la ea până când eu o las jos. Și asta e una din marile contradicții despre predarea vacuității. Chiar și când ții pixul în aer și explici cum că el nu vine din el însuși, nu e nimeni din audiență care nu simte că nu ar veni din partea lui. Cam așa stau treburile. Dacă o spui de 10.000 de ori, s-ar putea să ai o speranță. Dar primele 10.000 de explicații, când ei văd pixul, ei în mod automat cred că vin din el însuși. Și despre asta vorbește el aici. Fluxul normal de gândire e întrerupt. Și când el explică diamantul din Sutra Tăietorului de Diamant, vorbim despre un anumit tip de vacuitate, cum că toate obiectele au propria vacuitate. Sunt libere de a nu veni... Sunt goale din a nu veni de la tine. Toți soții din bucătărie vin de la tine, adică. Asta e interdependența. Dar să o spui în felul vacuității, e că niciun soț din bucătărie nu e absent de a nu veni de la tine. Deci e o dublă negație. Deci toate obiectele din univers, în sensul ăsta, sunt complet egale. Deci Buddha zice în mod constant că ecuanimitatea, să tratezi pe toți oamenii la fel, să-i vezi la fel, dar e o formă mai înaltă despre ecuanimitate despre care nu vorbim prea mult. Este că tu ar trebui să vezi toate obiectele ca fiind egale, cum că ele vin egal de la tine. Împărtășesc această calitate în mod egal că ele vin de la tine. Și sunt multe povești în scripturi despre un profesor care îi dă unui student
o bucățică de mâncare de carne de câine sau un pahar de vin și zice, ia, bea, mănâncă. Și studentul zice, nu, că nu am voie, nu. Zice, eu sunt cu vacuitatea. Și el zice, ia, mănâncă. Și unii studenți mai curajoși o încearcă. Apropo, nu recomand asta, nu predau asta, nu te rog să o faci. E păcat că trebuie să repet, dar ideea este că caca de câine are și el vacuitatea lui. Deci, din punctul ăsta de vedere, ar putea fi, ar putea merita să-l guși din când în când, doar ca să spui că acest lucru are aceeași calitate ca și vacuitatea sau ca și înțelepciunea lui Nagarjuna. Au o anumită calitate împărtășită. Și modelul pentru care acești yogici tantrici fac lucrurile astea ciudate, cum ar fi să guste caca. Apropo, nu recomand, nu predau asta, dar singurul mod în care ai putea să o faci să reflexi la ceva mai profund. Adică și lucrul ăsta nu vine de la mine. Și lucrul ăsta e absent din a nu veni de la mine. Deci astea cele 5 calități mari ale vacuității și sunt foarte, foarte frumoase. Sunt predate în mod tradițional de Nagarjuna. În continuare vom intra în felul cum lumea ar putea neînțelege vacuitatea. În următoarea lecție, de la capitolul 18. Ok, ne vedem. Mergem mai încet, dar le acoperim pe toate. Mulțumesc, Tim.